pe rând. Are foarte multe. Am ales doar ce este mai... Să apucăm să focusăm. Da. Uite aici. Da. Observi? Da. Așa, trebuie să se mai... Bine, acum este foarte posibil, noi știm foarte bine că am explorat fundul oceanului până la o adâncime de 2500 de metri, dacă ne gândim că doar groapa Marianelor are 11.400 de metri, aproape 12.000 de metri. S-ar putea să fie vietăți acvatice care să fie existat și să existe și astăzi și pe care să nu le fi descoperit până acum. Aceste vietăți acvatice există și astăzi și sunt la mari adâncimi. Problema este că de foarte multe ori declarațiile martorilor, și vorbesc cu corăbierul, spun că aceste vietăți vin din orașe plutitoare sau ies cu orașe plutitoare. Ai văzut documentarul de pe Discovery de exemplu, iată-mă că te întreb, cu orașul Caracatițelor? A fost un documentar pe Discovery care vine și cumva întărește teoria ta. Făcut acum, recent, în anii 2000. E o specie de octopus care, mă rog, locuiește la o adâncime de vreo 4.000 de metri și care și-a construit, această specie și-au construit un oraș subacvatic folosind ca luminători resturile de pe vasele naufragiate, resturi de oglinzi, de tăvi, de argint foarte mari, hublourile navelor sunt folosite pe post de reflector al soarelui. Și în anii 2000, nu astăzi, un grup de cercetători au filmat acest oraș subacvatic. Există. Deci octopusul acela are o inteligență foarte apropiată de inteligența umană. S-ar putea să fie chiar o specie extraterestră acolo, sau intraterestră. Și delfinul este inteligent. Nu construiește. Delfinul nu construiește habitatul. Problema este că, de exemplu, animalul ăsta care îl numește el Viturus marinus este ca un fel de cățel care apără o ființă venită dintr-un oraș subacvatic. Deci orașul este ca în Atlantis, este la suprafață, ca în filmul ăsta cu Stargate. Deci este la suprafață, el amenință pe cei care trec prin acea zonă, că n-au voie să treacă prin acel 3-4 insule, nava vrându-se în mijlocul lor, atrage tot timpul atenția că cei care vin vor fi distruși și atunci iese acest oraș plutitor și astfel de ființe, care sunt un fel de căței de pază, atacă vasele pe care le distrug, fiind din lemn. Da? Deci astea sunt explicațiile care se dau. Sunt mai interesante. Și ai să vezi că ți arăt acum și ființele, ca să vezi de ce astea sunt tot așa animale fantastice. De exemplu, dragonul din muntele de fier. Dragonul a venit cu muntele de fier și aterizează pe mare. Pe mare. Da? Dragonul apără niște ființe ca să interior. Aici în bot are un bivol. Deci el a zburat, a luat un bivol de pe țărm, uite cât de mic este bivolul față de el, și l-a dus înapoi. Poți vezi că sunt gravuri în care muntele de oțel are inclusiv geamuri. Da, păi se și vede. Deci e o chestie concretă. Bun. Trecem mai departe și mergem la pasărea Fenix. Pasărea Fenix vine din spațiu. Aici există cel puțin 40 de mărturii, printre care și câțiva mari geografi care au călătorit pe astfel de vase. Întâlnirea cu pasărea Fenix, care este gigantică. Deci nu este mică, așa cum este descrisă în unele cărți, este gigantică, un fel de pasăre a roc, care își revine din propria cenușă. Da, având poate și ea în ADN-ul ei gena nemuririi pe care o avem și noi ca om. Și noi suntem o pasăre Phoenix dacă ne unim cu principiul divin. Cred că nu am pus semn la ce mai important, la... O secundă, că o să-l găsim imediat. Bine, este plină de gravuri color. Poate că în pauză o să o caut, să-ți arăt cele două exemplare de ființe non-umane care vin din spațiu sub formă de sirenă. Și nu putem să nu întărim mărturiile martorilor oculari din vreme cu mărturiile piroților care au zburat deasupra triunghiului Bermudelor și care au supraviețuit și care au descris invariabil faptul că din abisuri uite, o chestie foarte interesantă. Pornește o lumină foarte puternică care atrage avionul spre... Iată animalul pe care l-am arătat, câinele de pază, că era mai mic data trecută, cum atacă corabia și o scufundă trecând prin zona interzisă. Da, privește-l ce este. Deci el vine din orașul maritim care se ridică la suprafață, așa, pentru că ăștia nu au ținut cont de atenționare, și atacă și scufundă corabia. Cred că ai văzut, sau dacă n-ai văzut... Da, dar se vede clar, da? Corabia,
uite, plină de soldați, de oameni, neguțători și ființa gigantică care o încep să se închidă. Cercurile astea deschise în Evul Mediu încep să se închidă astăzi. Tot un documentar despre un oraș subacvatic descoperit la Jakarta. Privește cea mai importante gravuri. Stai să spun ceva. Apropo de dragonul acesta, știi că a fost descoperit acum vreo 2 ani lângă Jakarta, un oraș subacvatic, având pe colonetele principalelor temple gravurile unor dragoni acvatici. Unor dragoni acvatici, exact. Înțelegi? Da. Asta a descoperit acum. Da, dar nu e singura descoperire despre dragonii acvatici. A fost făcută și capul Bunaspear, sau cum se numește, în Africa, așa, la vreo 500 metri de țărmul vechii Cartagine. Sunt foarte multe descoperiri de genul ăsta vis-a-vis de dragonii acvatici, dar care lucrează pentru o ființă superioară. Ei provin dintr-un oraș subacvatic. Da, e o întreagă civilizație submarină. Care se ridică și acea ființă subacvatică, iată, de exemplu, pe stăpânii unui de orașul subacvatic, care îi pune pe acești dragoni, uite, este un el și o ea. Deci dacă până acum se vorbea de sirenă, nimeni n-a văzut un siren. Mai mult decât atâta, vorbesc foarte multe limbi. Vorbesc atât de multe limbi, este o poveste interesantă în această lucrare, că pe acea corabie se aflau foarte mulți negustori de mai multe origini. Nici ei nu se înțelegeau între ei. Da, erau din vechea Punie, erau vechii fenicieni, erau arabi, erau... Da, din Orient, din Occident și mai departe. Și toți mergeau spre Africa pentru a lua nu știu ce piei. Și nu exista o limbă de circulație universală cum e problema este că când sirenul de sex masculin vine este cu orașul și amenință să nu mai treacă pe acolo și nu știu cum, le vorbește și toți înțeleg. Deci parcă ar fi avut un mecanism care traducea instantaneu în toate limbile. Problema e că negustorii vorbesc cu el și el înțelege absolut tot. Da? Dar apropo de zona interzisă, nu ți se pare interesant că în toate miturile despre lumea cealaltă există un Styx, există o apă care desparte dimensiunile? Da, exact. Și o apă nu e întâmplător. O apă vie, o apă moartă. Legat de aceste două personaje, asta pe la 1300 și până în 1400 a fost interzis până și pronunția sau recunoașterea care exista așa ceva. Dar uite, mi se pare interesant că sirena are o dublă coadă acolo, sau nu văd eu bine? Da, sunt două cozi. Sunt două cozi. E poate prima reprezentare pe care o vedem pe o singură coadă nu se putea reproduce, este logic. Corect. Deci este reproducerea făcută exact de martor ocular. Iar gravorul care face, gravorul o face după explicațiile. Are trupul uman, deci are 2 sâni, are absolut tot. Tot. Singura chestie diferă asta. Și se explică că orașul lor plutitor, orașul lor subacvatic, care putea să și zboare înspre ceruri, era plin de apă. Deci mediul lor era apa în interior. Corect. Da? Mai este o reproducere e și cel mai bun conductor energetic și a unuia care ține în brațe un pui. Să știi că sunt niște ufologi mai tineri, sunt niște nemți, nu-mi scapă numele, care se pare că au găsit un răspuns la propulsia obiectelor zburătoare neidentificate. Și spun, domnule, de ce nu pornim de la premiza că apa, fiind un conductor extraordinar de bun energetic și de electricitate, propulsia nu e pe o energie neconvențională, pe un motor de free energy, cum îl numim noi, ci ar putea să fie o tehnologie bazată pe apă și pe circulația apelor. Deci putem zbura în hiperspațiu, dacă îl putem numi așa, cu ajutorul unor propulsoare bazate pe reciclarea apelor. Da, vreau să mai spun ceva despre personajul ăsta, că mi-am adus aminte de o altă legendă, este la 100 și ceva de ani distanță. În Spania medievală, unul dintre capitanii de navă povestește la întoarcere că o ființă de genul ăsta a ieșit cu o navă mai mică, cum ar veni, și a atras atenția, pentru că zice, te-am